crescut de mic așa. Sângele ăsta, am muzica în sânge. Adică dacă nu cânt, dau 3 zile, sunt bolnav dacă nu cânt. Deci nu ai făcut cursuri de specialitate? Așa m-am născut, cu talentul ăsta. Îl moștenesc la părinții mei, de la mama. Normal, suntem 9 frați, dar din toți 9 frați toți cântăm. Și ne-am născut tot. Ok, câți ani? 23. Ești de mult timp aici? Nu doresc să răspund la asta. Nici nu mai vreau să-mi amintesc prin ce am trecut. Vreau să uit tot, contează prezentul. Merg acasă să fac o familie frumoasă. Cât timp vei pleca? Cât timp mai ai? Peste 4 ani. Dar peste 4 ani? Am avut o altercație cu un vecin de-al meu, cu care, mă rog, în cursul zilei am consumat o cantitate de alcool și în urma altercației vecinul respectiv a decedat. Am fost condamnat pentru 18 ani pedeapsă și am executat 5 ani, o să am în august, mai sigur. Programul meu zilnic se desfășoară în faptul că dimineața mă trezesc, mă îmbăiesc, mă rog, mă pregătesc pentru munca pe care o prestez ca planton cu deservirea mesei și după ce termin servitul mesei, urmează apelul, schimbul domnilor angajați aici în penitenciar și după apel iar sunt scos la muncă și prestez anumite munci, avem vizită, 3 vizite pe lună în ceea ce privește pe secția respectivă pe care suntem acum, deoarece aici este o secție de maximă siguranță. Până vinere. Ok. Ce alte activități mai ai aici, în penitenciar? Momentan, vara nu, nu mai lucrăm. Anul ăsta am terminat și școala. Da, dacă doresc să ne spui pentru ce ai fost închis? Pentru omor, ucidere. Ce pedeapsă ai primit și cât timp mai ai de sfârșit? 28 de ani și mai am 6 ani. Și câteva luni. Cum ți se pare că este aici la penitenciar? Cum trece timpul? Cum te-ai adaptat? M-am adaptat foarte bine, pentru că muncesc și îmi ocup timpul liber, nu cu să stau. Foarte important, că noi deținuții avem prea mult timp liber de gândire și așa ne mai ocupăm mințile și nu stăm. Trece mai ușor pe pedeapsa. Dacă putea să dai timp înapoi, ai schimbat ceva? Da, foarte mult. Ce? N-aș mai face fapta ca să stau la pușcărie. Libertatea nu are preț. Sunt închis de un an și 10 luni, vin din Ungaria, sunt condamnat pentru trafic de migranți, mai am încă un an și jumătate. Cum ți se pare atmosfera de aici? Te-ai adaptat? Este dificil față de libertatea pe care o aveai înainte? Da, este foarte dificil. Eu sunt aici de 3 luni, în rest a fost în Ungaria. Mă trezesc dimineața după apel la ora 7:30. Înainte de apel trebuie să ne pregătim paturile, să facem o mică curățenie, iau masă de dimineață, după masa, plimbare, la muncă. Ce muncă? La bucătărie. La bucătărie? Și care este activitatea? Ce trebuie să faci la bucătărie? Să ajut bucătarul să dau legumele. Avem și activități sportive și mergem la biserică.